Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Despre bacșiș vreți să vorbim? Mm. Bacșiș, da. Ați luat bacșiș vreodată? Nu te așteptai la asta, nu? Păi, de Luca a lucrat în comerț de ăsta. Da, atunci când am vândut sucuri. Tu erai automatul care vindea sucuri. Da. Și ai luat bacșiș? Respectivă. Am luat. Auzi, dar aveai ladă de aia mare cu gheață topită și... Nu, era un frigider. Nu era chiar așa de modernizase și... Da. Dar ladă de aia mai țineți minte cum era? Era o ladă mare de, nu știu ce, Dumnezeu lui zinc mare ceva, de gheață. Și se punea gheață înăuntru, se topea și stăteau sticlele înăuntru, și le deschidea ce colonii de bacterii trebuia să fie înăuntru. Nici nu mai conta. Sticla de Brifcor. Bacteriile nu rezistă la temperaturi. No, ele... Auzi, tu crezi că bacteriile alea rezistau în Brifcor ăla? În Brifcor nu știu dacă rezistau, într-adevăr. Deci bacșișul în România este foarte tradițional. Majoritatea românilor, 55%, lasă bacșiș cam 10% din valoarea consumației. Zice un studiu făcut recent, 30% dintre participanții la studiu au zis că lasă 5% sau mai puțin din valoarea notei finale. 9%, 15% sau mai mult, 6% dintre români au declarat că nu lasă bacșiș deloc. Studiu, 6%. Mă întreb de câte ori l-au sunat pe Țiriac, totuși. Să ajungă la varianta asta. Mă, niciodată, niciun fel de bacșiș, nimic. Cine nu lasă bacșiș în țara asta? Și de ce să nu lași? Adică, niciodată, știi? Înțeleg, băi, ești foarte supărat și a bătut la joc de tine, mâncarea a fost proastă, pleci nervos, de mai întorci niciodată. Nu lași bacșiș. Dar nu lași niciodată bacșiș la cârciumă, la asta mă refer. La... Băi, acum, fiind de dată recentă sondajul ăsta, cred că e din cauza ăstora care n-au bancheși la ei, cum sunteți voi, de exemplu. Și sunt multe cârciumi unde nu pot tehnic să ia bacșișul pe card. Așa și este. Atunci oamenii săraci dau de ăștia ca voi, mor de foame. Se întâmplă extrem de rar și găsești întotdeauna o soluție să lași ceva. Întrebați de ce nu lasă bacșiș. Avem așa, trei motive principale. Calitatea serviciilor din local, 60%. De 60% sunt nemulțumiți. Sunt supărați, da. Faptul că nu au cash la ei și nu pot să lase bacșiș cu cardul, 48%. Vezi cât sunt mulți. Sau consideră că nu e nevoie, 33%. Deci, marea majoritate, ori sunt nemulțumiți, ori consideră că nu e nevoie. Nu e nevoie în ce sens? Nu e nevoie. Adică, și așa câștigi prea... It's not necessary. Da. A? Ce? It's not necessary. It's not necessary. Dar sunt țări în care, dacă pleci fără să lași bacșiș, risci să iei bătaie, cum e culmea, America, unde bacșișul este și foarte mare, adică de la 15% în sus, dacă îl lași 15%, l-ai jignit. Da. S-a pățit la mine, în Cehia, odată. Poftim. Am fost la o terasă unde chelnerul a fost extrem de nesimțit. Asta era unul de la de nu vrei să-l întâlnești. Și m-am enervat și zic, eu nu-i las lui ăsta nimic. Dar nimic. Păi și-am dat să plec. I-am plătit și-am dat să plec. A venit și s-a certat cu mine pentru bacșiș. Am câștigat. Ai câștigat? Da, eram într-o piață publică. Asta era chiar culmea. Eram afară la terasă. Bine, adică... Când a chemat poliția. Da. În Japonia însă, dacă vrei să lași bacșiș, adică e considerată jignire. Dacă vrei să lași? Da. Gata, deci, mă, să mâncăm acolo. Nu se lasă bacșiș niciodată pentru că îi jignești dacă lași bacșiș în Japonia. Și nici în Germania nu prea se lasă bacșiș. Însă în România... Eu las practic întotdeauna. Nu cred că mi s-a întâmplat. Poate, cine știe, așa, cu totul excepțional, să fie foarte nasol să nu dau un bacșiș. E vorba că în funcție de obiceiul locului, apropo de Germania și alte părți, sunt și salariile oamenilor din servicii calibrate. Domnul Țiriac, de-aia s-a mutat în Germania, acolo nu prea se dă bacșiș și s-a gândit, aici e de mine. Am terminat cu Germania, spunând că nu prea se lasă acolo bacșiș și a venit replica imediat. Bună dimineața! Să știți că la noi în Germania se lasă bacșiș. Se lasă. Și la restaurant, și livratori, de pizza, de orice. O mai e Germania pe care o cunoașteți voi. Salariile, cel puțin în servicii, restaurante, nu sunt chiar așa de mari. Păi ați observat ce pauze lasă... E o perioadă! Ce se întâmplă? Deci adică nici nu mai sunt cum erau. E clar că e român, da. E plecat acolo, cu accentul nemțesc, da, și cu pauzele ritmul. Și ritmul prezidențial. Am primit un mesaj scris din Germania care confirmă cumva ce le spuse mai devreme. Zice că locuiește de 8 ani acolo. Așa. Și că acolo se numește Trinkgeld, adică vă traduc eu, care știți că stăpâneți limba germană, bani de băutură. Așa. Și deci... se lasă mereu minimum 5%. Serios? Dar nu se uită nimeni urât dacă lași mai puțin.
succes, vă ascult cu plăcere în fiecare dimineață. Eu n-am știut treaba asta și când am fost în Germania n-am lăsat 5%, lăsam, rotunjeam, gen, dacă era 27 de euro nota, lăsam 30. Și n-ai pățit nimic? De ce să pățești? Nu, că oamenii în general sunt foarte mulțumiți, de-aia dacă simți mulțumiți așa, că nu știi cum e cutuma în fiecare țară. Uite, ne mai scrie o ascultătoare din Austria, unde spune că în general se rotunjește, adică dacă e o notă de 20 de euro și 80 de cenți și lași 21, se consideră că e ok. Uh-huh. Zice, existăm însă și noi oamenii care ne mai gândim la ei și mai lăsăm un 10% în condițiile în care cu 20 de euro cenți nu poți să faci mai nimic aici, iar o cafea costă numai puțin de 3 euro. 20 de euro cenți înseamnă un leu. Mă, dacă lași un leu... Bacșiș la o notă de 100 de lei în România, cred că te și bate. E la... ceva bătați, te duci la institut să-ți scoți certificat. Te și bate. Da. Vreți să vă povestesc? Iața, băieți, hai zi. Ieri dimineața am pățit una, chiar făceam pană la camionul pe care lucrez, la vulcanizare, și a venit și șeful pe acolo și eu i-am dat la băiat 10 lei. Și m-a văzut șeful și zice, nu le mai da Bogdane, nu-i mai premia, că sunt plătiți. Da. Bogdan Brașov, o zic aia. Băi, asta cu patronul, trebuie să vă spun asta. Zi. La un moment dat, în urmă cu 3 luni, am spălat ultima dată mașina, că eu spăl mașina cam de 2-3 ori pe an. Și eu la fel. Mă rog, 3 luni e o super spălătorie șmecheră, oarecum în zonă, cu vietnamezi, care spală foarte bine, am un vecin care zice, băi, sunt foarte mulțumit. Și mă duc acolo să spăl mașina. Vietnamezii îmi fac semn, poftim, intră în box, să ies și zic, unde plătesc? Când fac băieții semn la casă. La casă era patronul. Ceva gen, nu știu, mai ținte, 80 de lei spălatul interior, exterior, lustruit, gigiulit, nu știu ce, nu știu ce și... D-astea, da, sau 90, nu mai știu. Și aveam o bancnotă de 100. Și dau băiatului bancnota de 100 și zic, și cu șpaga cum fac? Nu știu de ce îl întreb. Și ăla zice, lasă că îi dau eu. Cine și era ca în Seinfeld, întâlnești, parcă eram George Constanța, m-a oprit. Și ăla a băgat banii frumos în casă, mi-a dat bonul, zice, nicio problemă, îi dau eu. Și zic, băi, sigur că îi dai tu? Adică, da, șeful, zice, toți banii de șpagă se pun aici, mi-a arătat un castron în care nu era nimic, și la sfârșitul zilei se împart. Și am ieșit afară, bă, și mi-era o rușine, zic, bă, cum fac eu acum, cum fac, cum nu știu ce. M-am dus, îți dai seama, era un vietnamez care se odihnea. Și m-am căutat în portofel, nu aveam decât bancnote mari. Și scot o bancnotă de 100 de lei și îl întreb, change? Ăla s-a uitat la suta aia de lei, băi, sticlea ochii săracul de el, a făcut cu tristețe, no change, no change. Așa că m-am dus, am traversat câteva străzi ca să găsesc un loc în care să schimb 100 de lei. Când m-am întors, toți vietnamezii erau plecați în pauza de masă, nu mai era niciunul pe acolo, mașina mea lustruită toată și patronul, pa, pa! Bine, mi-ai dat lui șeful niște bani, uite că am fost să schimb pentru ai tăi. Da, domnule, ia să mai ascultăm ce a mai venit. Bună dimineața, băieți, numele meu este Bogdan. Stabilit în America și de ce ați spus voi de bacșiș? Am fost în vară, în concediu în Florida cu familia, am fost un restaurant, nota a fost destul de mare, 236 de dolari, am lăsat undeva la vreo 8-9 dolari bacșiș și chelnerul a fugit după mine, când am dat să intru mașină, eram în parcare, chelnerul a fugit după mine și a zis că noi am lăsat destul bacșiș și... care e problema, de ce noi am lăsat și toate astea. Deci se poate întâmpla și așa ceva. Eu am pățit-o anul ăsta. El n-a înțeles. Chelnerul venea după feedback. Înțelege? A zis, da. Doamne, ce-am greșit? Era de la customer service. Băi, deci cum, 236 i-a lăsat 8 dolari? Da. Adică... cât fac Luca 8 dolari din 236? 5%, 4%, cam așa. 10% e 23, da. Da. 4-5%. Adevărul că e chiar o brăznicie să-i lași 4%. Destul de puțin. Țară în care de la 15% pe asta, în sus. Că acolo așa e cutuma. Până la urmă, uite, avem și la noi aici situații. Zice cineva că lasă de obicei bacșiș, dar ultima oară la restaurant, la o notă de 400 de lei, n-am lăsat nimic. Zice, știți de ce? Pentru că nu purtau mască. Ah, bun, mă, dar care le-a spus? Iată. Asta nu. Păi asta măcar e... le-ai spus? Măcar le-ai spus? Măcar le-ai spus? Da. Zine. Doamne, nu vă las bacșiș pentru că nu purtați mască. Altcineva spune, la Timișoara, la o consumație de 100 de lei, am lăsat 16 și mi-a aruncat înapoi și m-a întrebat ce să facă cu ei. Bine, aici cred că ăla nu era în apele lui. Adevărul? Pă, legale. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.